Gloria a Gesù. Alleluia. Alleluia, Gesù. Binecuvântați să fie. Alleluia. Pacea Domnului, frate. Binecuvântat să fie.
Pacea Domnului, frații mei, fiți binecuvântați de Domnul. N-am văzut dacă ați scris, dacă ați salutat, Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Era fratele meu aici, dacă mai este Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Aurel, frățiorul meu drag. Da. Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Hai să ne mai bucurăm. Hai lăudăm pe Domnul cu o cântare. Așa cum sunteți. La picioarele tale venim, Doamne. Nu avem niciun merit pentru bunătatea ta care ne arăți în fiecare zi, Doamne. Te rog să ai milă și îndurare. Îndură-te. You want to know how we coordinate our service? Come with us to Międzyrzecz, a small town in Poland. E o cântare minunată, amuce. Aleluia. Ai cucerit Galileea. Ai cucerit inima, Doamne. Binecuvântat să fie numele Tău. Aleluia, Iisus. Aleluia. Îndură-te de noi, Doamne, așa cum suntem. Aleluia, Iisus. Slab, greșiți, păcătoși, suntem cel mai mare păcător. Iartă-ne, Doamne. Acolo unde Tu lași iertare, Tu lași vindecă. Atinge-te de frații mei, de surorile mele, de prietenii mei, de fetița mea acolo unde este. Nu eram sigur de existența Ta, chiar dacă mulți vorbeau de bunătatea Ta, am vrut să văd dacă e adevărat și am cerut un semn. Iisus, Tu mi l-ai dat. Nu eram sigur de existența Ta, chiar dacă mulți vorbeau de bunătatea Ta, am vrut atunci să văd dacă e adevărat și am cerut un semn. Iisus, Tu mi l-ai dat. M-ai cucerit și m-ai convins M-ai cucerit și m-ai convins iubirea Ta. Ce mi-ai spus Tu, eu nu m-am auzit la nimeni. Știu să vorbesc și să atrag de partea Ta. M-ai cucerit și m-ai convins M-ai cucerit și m-ai convins dragostea Ta. Ce mi-ai spus Tu, eu nu am auzit la nimeni. Știu să vorbesc și să atrag de partea Ta. Lăudat să fie numele Tău, Iisuse. Glorie Ție, o să îți mulțumim pentru bunătatea care ne-ai arătat-o și nouă. Ne-ai scos, ne-ai eliberat de păcat. Ne-ai scos, Doamne, din groapa pieririi, Doamne, din fundul măcirii. Te rog, ai milă și curare de noi în continuare. Chiar dacă cel greu caută și dă tăricoare, îndură-te de frații mei, de surorile mele, de poporul Tău. Îndură-te de orfani, de văduve, de România, unde este nevoie de mila și curarea Ta. Te rog să faci o vizită, să strămiți îngerii Tăi, Doamne, în spitale, unde nu sunt bani de medicamente, Iisus. Nu mai certa, nu mai privit urât, mai mângâia și dulce mi-ai iubit. Azi sunt convins de existența Ta.
se scudra. Ești în viața mea, nu mai certa, nu mai privit urât, mai mângâia și dulce mi-ai vorbit. Azi sunt convins de existența ta, mărturisesc cu drag, Iisus, ești în viața mea. Mai cucerit și mai convins ca liliile, mai cucerit și m-a convins iubirea ta. Ce mi-ai spus tu, eu nu am auzit la nimeni. Știi să vorbesc și să atrag de partea ta. Mai cucerit și mai convins ca liliile, mai cucerit și m-a convins dragostea ta. Ce mi-ai spus tu, eu nu am auzit la nimeni. Știu să vorbesc și să atrag de partea ta. Lăudat să fie numele Tău, Doamne. I-a cucerit pe toți, fraților. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Frații mei, îți mulțumesc, sora Rebecca. Domnul să te binecuvinteze pentru tap-tapuri. Am zis, dar e bine că eu am un om aici. Am un om. Dumnezeu să binecuvinteze degetele la sora noastră, care eu n-am cerut și nu cer, nu trebuie cadouri, dar dacă dați un tap-tap, nu e o problemă mare, fraților. Nu plătiți nimic. E ceva ca să nu ne închidă conturile, că orice se plătește pe pământul ăsta, orice, știți destul de bine. Nu trebuie. Dacă nu puteți, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Da. Am să cânt o cântare și sper că o să vă placă, numai că e în limba noastră. O cântare foarte minunată. Heidi Devla se numește cântarea asta. Aleluia! Glorie Iisus! N-am mai cântat de mult aici. Aleluia! Glorios, aleluia! Lăudat să fie numele Tău, Doamne! Binecuvântat să-ți fii Tu, Doamne, în cer și pe pământ. Aleluia! Aleluia! Heidi Devla, andemoilor, te parues, sonai la ciu, pateau de la que si tu sos, te parues, sonai la ciu. Heidi Devla, andemoilor, te parues, sonai la ciu, pateau de la que si tu sos, si tu lo vei Iisuse, te parues, sonai la ciu. O dușman o scala
va veni cel rău și să n-aibă o să te găsească pe tine în inimile noastre. Aleluia! Glorie în Iisus! Aleluia! Muglendebles anătomilo te parue sonai la ciu le dele se sile zor mugle sile zor te parue sonai la ciu Muglendebles anătomilo te parue sonai la ciu le dele se sile si undeva aleluia te parue sonai la ciu Lasă-L pe Domnul căsuța ta. Lasă-L pe Domnul în inima ta. Când cel rău vine să te lovească, nu va avea loc. Că Domnul este în inima ta și El te salvează. El este cu tine. Dacă tu lași pe El în casa ta, El va fi cu tine în nevoia ta, problema ta, greutatea ta, în nevoia ta. Vitali had $1 million in his bank. Aleluia. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Hai să mai cântăm o cântare și fiți binecuvântați de Domnul. Paid himself a N-am mai intrat decent de multă vreme să cânt. Aleluia. Aleluia. O doctor seama râdea. Aleluia, Iisus. Doamne, Tu ești medic suprem, Iisus. Te rog să te atingi de inimile împovărate, Doamne. De inimile îndurerate, Doamne, e sora Cami, sora Angela, Doamne, frații mei, surorile mele, prietenii mei, care sunt bolnavi de cancer, de ceroză, de diabet. Când doctorii nu mai poate zice, Domnul, Dumnezeu să facă mai mult, ei au făcut ce? O avem pe sora Cami, care doctorii a zis, nu mai putem face. O avem pe sora Angela, care doctorii a zis, nu mai putem face. Familia se pregătește, a cumpărat groapă, a cumpărat. Știm că Tu poți, Doamne. Te rog să te atingi, Iisus. Aleluia. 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 Glorie Iisus. Kana santu pralanas falo Kodel daves que vosio doctoros Andeleste prala te patias Que les esines puteria Kana santu pralanas falo Kodel
Adelește prala te patea, che le se ține sputerea. O doctorose sia amarle, si le sputerea ca te vorteare. Una magă paradisaurus, fomagă domino mai dobra eu. O doctorose sia amarle, si les puterea ca te sastiare. Dă-mi inima ta, ochii tăi să privească căile lui. Nu-ți cere bani, nu-ți cere nimic. Zice, dă-mi inima ta, ochii tăi. Asta ce va fi tine, amarul Domnul. Doctorul nostru suprem, medicul suprem al tuturor timpului. Singurul care te scoate din cancer, din probleme, din orice e. Aleluia. Cana santo fra la perator, codel da vez que vos susurralo, andeleste fra la tempatias, que les esiles puterea. Cana santo fra la nasfalo, del da vez que vos doctoros, andeleste fra la tempatias, que les esiles puterea. O doctorose sia amarle, si les puterea ca te vorteare. Una magel paradisaurus, fomagel domino mai contra io. O doctorose sia amarle, si les puterea ca te sastiare. Una magel paradisaurus, fomagel domino mai contra io. O doctorose sia amarle, si les puterea ca te vorteare. Una magel paradisaurus, o magel domino mai contra io. La ultime două. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți frații mei. Văd că v-a plăcut. Suntem la număr suntem 0. Dumnezeu să-i binecuvânteze. Dacă eram amândoi, era bine. Dar la număr suntem. Dacă vă place Domnul să vă binecuvânteze. M-am uitat după o inimă de membru, nu dați, că e scump un punct din ăla, dar Dumnezeu să vă binecuvânteze. Lăsați, nu dați. Nu dați. Dați dincolo cadouri, știți voi unde. Domnul să vă binecuvânteze. Vreți să mai cântăm, să ne mai bucurăm? Mai vreți să vedem un da, un nu?
Mai vrea cineva să cânt? Înseamnă că nu vă place și Domnul să vă binecuvinteze. Asta eu cânt oricum, îi cânt Domnului, nu vă cânt vouă, frații mei. Eu îi cânt Domnului, că So, mult bine how do you ne-a manage făcut. to reignite the Știi ce bine ne-a făcut Domnul în ziua asta? Ne-a deschis ochii dimineața asta. Te-ai ridicat în picioare, ți-ai văzut familia, ți-ai văzut copii, nepoți dacă ai. Oare știți că în dimineața asta mulți nu s-au mai ridicat? Zice că foarte multă lume moare, milionari, săraci, bogați, ce-o fi ei. Dar tu cu mine suntem aici să lăudăm pe Domnul, să ne bucurăm. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Aleluia. Aș vrea să ne întâlnim cu tine, Doamne, toți. Aleluia. Dacă face, frate Aurel, e binecuvântat tine. Aleluia. Lăuriți Iisus. Aleluia. Frumoasă cântare aia, frate, nu? Sper că ai luat-o, că e nouă. E o cântare făcută de Mișu. Eu n-am nimic de preț pe lume, numai o cruce și un nume. O cruce și un nume sfânt, ce-l port în inimă plângând. Eu n-am nimic de preț pe lume, numai o cruce și un nume. O cruce și un nume sfânt, sfânt, sfânt e numele Tău, ce-l port în inimă plângând. Aș vrea să mă întâlnesc cu Tine, să plâng și să spun numai Ție, Doamne. Ce mă apasă și mă doare inima, iar Tu să-mi dai alinare. Aș vrea să mă întâlnesc cu Tine, toți ne dorim, Iisuse, să plâng și să spun numai Ție, Doamne. Avem multe, Iisuse, ce mă apasă și mă doare, iar Tu să-mi dai alinare. Numai Tu poți să ne alini sufletele povorate, atinge-te și din sufletul ființele, Doamne, care trece prin suferința grea. Hai milă, Iisus. Aș vrea să-ți văd eu rănile, să mă ating de ele, Doamne, să văd și coasta găurită și fața Ta cea pălmuită. Să aud eu vocea Ta duioasă în Ghețimani când Te-ai rugat, și să primesc eu alinare, căci Tu ești bun cu adevărat. Singur mai bine poate, aș vrea să mă întâlnesc cu Tine, să plâng și să spun numai Ție, Doamne. Necazurile ce mă apasă, iar Tu să-mi dai
să mă întâlnesc cu tine, să plâng și să spun numai ție, Doamne, ce mă apasă și mă doare. Tu să-mi dai alinare, alină, Doamne, suflete. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Fiți binecuvântați, frații mei. Două persoane, Domnul să-i binecuvinteze. Înseamnă că e bine. Mai vreți să mai cântăm, să mai lăudăm pe Domnul? Hai să vedem, să scrie cineva un da care vrea. Că văd că deocamdată n-au scris nimeni nimic. Așteptam la o pace a Domnului, la ceva. Dar de multe ori suntem așa cum suntem. Pace, frate Ciprian. E binecuvântat. Domnul să vă binecuvinteze. Domnul să vă binecuvinteze, să pună pacea în inimile noastre tuturor. Zicea cineva, dacă n-ai pace, nu poți să dai pace. Dar știm că frații noștri au pace. Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin.